Bună ziua, dragi telespectatori, și bine ne-am regăsit, ca în fiecare joi, numai la Litoral TV, vorbim despre islam. Iată, astăzi dedicăm o emisiune specială unor probleme care îi privesc în egală măsură atât pe musulmani cât și pe creștini. Tema emisiunii noastre se numește exact așa: musulmani și creștini uniți împotriva buletinilor biometrice și avortului legalizat. În România asistăm la o crimă instituționalizată. Vorbim despre aceste avorturi. Orice tânără, orice copil poate să facă o întrerupere de sarcină exact cu ușurința cu care se poate duce la stomatolog. Despre această situație înfiorătoare vom discuta mai târziu. Până una alta, în această săptămână au loc proteste puternice împotriva cipării populației, împotriva legalizării actelor biometrice. Momentan o să iau o legătură cu avocatul Mihai Rapcea, organizatorul acestor proteste. Bună ziua, domnule avocat! Bună ziua! Spuneți-ne, vă rog, pe scurt, cum s-au reușit cooptarea atât a creștinilor cât și a musulmanilor împotriva acestor buletine biometrice și în ce constă pericolul lor? Da, este vorba de un proiect mai amplu al Guvernului României, care printr-o ordonanță a decis schimbarea actelor de identitate ale cetățenilor români, urmând ca, începând din acest an, să intre în folosință buletine care vor avea un chip incorporat. Deci, practic, cardurile din plastic vor urma să aibă un chip pe care să fie introduse datele biometrice ale persoanei, respectiv semnătura electronică, amprente și alte date. Există 6 nivele de securitate pentru aceste date. Inclusiv există un nivel de securitate bancar. Deci, pe termen lung se vizează retragerea banilor fizici și trecerea pe plată electronică. Când au loc Spuneți-mi, vă rog, când au loc aceste proteste? Un astfel de protest a avut loc chiar astăzi, între orele 12 și 17, la Palatul Parlamentului, în fața Camerei Deputaților, în fața sediului Camerei Deputaților. Câtă lume a participat? În jur de 1000 de persoane, veniți din toată țara. Extraordinar. Felicitări pentru reușita acestui protest. Care sunt reacțiile? Reacțiile sunt dintre cele mai diverse. Mai multe posturi de televiziune locale și naționale au venit și au filmat evenimentul. Urmează să vedem cât de mediatizat va fi. La nivel de Camera Deputaților, grupul parlamentar PPDD a fost cel mai deschis. Reprezentantul acestui grup, domnul Daniel Fenechiu, a preluat memoriile pe care i le-am adresat. Aceste memorii au fost adresate fiecărui grup parlamentar, dar n-am avut parte de aceeași primire călduroasă cum a fost cea de la PPDD. Dumnealui ne-a promis că va depune către Secretariatul Camerei aceste propuneri, chiar în nume personal va achiesa la ele, urmând ca în cel mai scurt timp să supună dezbaterii Comisiei Juridice și a celorlalte comisii modificări la lege privind aceste cărți de identitate electronice. În principal se vizează stabilirea unui drept de opțiune al cetățeanului care să poată să opteze pentru acte de identitate simple ca și până acum. Deci să nu se impună nimănui acceptarea unor astfel de acte de identitate electronice. Domnule Rapcea, mă scuzați că vă întrerup. Îi am alături de mine pe domnul Nerdin Bari, președintele Fundației Islamul Azi din Constanța, și pe preotul Cezar Axinte, consilier eparhial. Ambele nume vă sunt bine cunoscute. Da. O să-i rog pe invitați să vă adreseze câte o întrebare. Am intrat în forță în acest subiect. Da. Domnule Bari? Da, deci eu nu prea știu detaliile toate legate de aceste documente biometrice. Aceste acțiuni au fost făcute în forță, cum spuneam, într-un timp foarte scurt. Organizarea a reușit. Cum considerați, în ce ar consta pericolul lipsirii, privării populației de această posibilitate de a alege? În primul rând, cel care ne-a creat ne-a dat posibilitatea de a alege. Și vine cel care a fost creat și ne interzice acest lucru. Aici este gravitatea. Atunci când persoanele sunt private de libertatea lor, de a te plimba, de a te exprima, de a gândi, de a alege o religie, etc. Bun, prin aceste acte, documente, se încalcă mai multe libertăți, cred, și de aceea
Trebuie ca toți cetățenii, din păcate, eu vă spun că în calitate de simplu cetățean, nu prea am știut de aceste proteste. Oamenii nu prea știu despre aceste legi. Deci nu se mediatizează astfel încât ca oamenii să ajungă să cunoască de ce aceste lucruri și care este pericolul și care sunt, mă rog... Tocmai din acest motiv ne-am regăsit astăzi la Litoral TV. Cu Rapcea vă cunoașteți încă din momentul protestelor împotriva masacrului din Palestina. Desigur. Ne-am cunoscut atunci la mitingurile organizate atât în țară cât și la București. Este un avocat militant pentru libertățile civile. Considerați, și o să vă rog să-mi răspundeți și dumneavoastră, domnule avocat, important această colaborare între creștini și musulmani în probleme care vizează ambele comunități? Fără îndoială și de aici țin să-i mulțumesc domnului Mihai Rapcea pentru efortul deosebit pe care îl depune pentru conștientizarea populației în privința multor. Și am vorbit, așa cum a spus, ne-am cunoscut atunci când au fost protestele împotriva genocidului, să spunem, din Gaza. Deci întotdeauna când a fost nevoie ca populația să fie conștientizată, să apere drepturile unor oameni, indiferent că sunt musulmani sau creștini, l-am văzut în primul rând pe domnul Mihai Rapcea și țin să-i mulțumesc pe această cale. Domnule avocat. Pentru apreciere, da. Voiam să spun că este normal ca noi aici din București, din capitală, să facem mai multe eforturi pentru că aici se iau deciziile importante și este normal ca noi să fim mai activi. Pe de o parte, este explicabil și faptul că nu se cunosc foarte multe lucruri despre aceste proiecte legislative, pentru că ele de multe ori trec în mod tacit, sunt adoptate fără prea multă mediatizare, tocmai pentru a nu naște o opoziție activă din partea oamenilor. Cred că principala valoare pe care noi o împărtășim aici este libertatea noastră de conștiință, libertatea de alegere. Aceasta este încălcată în egală măsură atât creștinilor cât și musulmanilor. Cred că nu este popor și în principal nu există religie care să iubească mai mult libertatea decât religia islamică, musulmană. Și din acest punct de vedere, cred că musulmanii cu siguranță că vor reacționa la orice constrângere care să aducă o atingere libertății lor, a libertății de conștiință, de credință și, în principal, la acest drept la intimitate pe care Dumnezeu ni l-a dat și la care avem dreptul chiar prin Constituție, la acest moment. Dacă aceste buletine biometrice vor fi adoptate, practic orice cetățean va putea fi urmărit și va putea fi controlat într-un mod insidios. Explicați pe scurt și cum se face această intrare în spațiu privat. Hai să vă spun deja cum. Pe scurt, vă rog. Deci sunt sectoare în București unde nu se mai poate plăti la administrația financiară impozitul decât prin card, prin plată electronică. Deci, practic, dacă te duci la ghișeu cu bani fizici, nu te primește. Îți spune du-te la bancă și fă viramentul. Tocmai pentru a putea controla, pentru a avea o evidență electronică, pentru a putea urmări traseele banilor. Prin aceste buletine se vizează ca în cel mai scurt timp ele să fie asignate, să fie practic conectate la contul bancar al fiecărui cetățean, cei care nu au să fie forțați să-și facă, astfel încât să se realizeze o scădere a fluxurilor financiare, bani lichizi, în favoarea a banilor electronici. Și astfel să ajungem, la momentul actual, Banca Națională a raportat un flux de bani lichizi cash, cam 70% din valoarea totală a masei monetare, iar 30% sunt doar electronici, pe când în Occident asistăm la o proporție inversată. Acolo 70% sunt bani electronici, plățile se fac electronic și doar 30% bani fizici. Interesul guvernului și al altor organisme financiare oculte este ca oamenii să plătească tot mai mult prin bănci, pentru că vor depinde de bănci și vor putea fi controlați. În momentul în care un om face o plată prin card și folosește excesiv cardul, se vede ce preferințe are, ce gusturi are, de unde își face cumpărăturile și poate fi analizat și controlat în consecință. Acesta este marele pericol care se întrevede. Iar acest plan de a introduce buletine electronice este doar
un mic pas, dar pasul de boltă în cheia de boltă a unei arhitecturi, a unei gândiri, care, cum spuneam și mai de mult, poartă numele de platforma e-România, Guvernarea Electronică a României, care la un moment dat va fi transferată în străinătate și nu va mai fi România guvernată din țară, ci va fi practic guvernată în mod electronic, digital, de către persoane pe care probabil că nici nu le vom cunoaște. Acela va fi momentul în care democrația va muri, pentru că nu ne vom mai alege noi conducătorii. Vă rog să rămâneți pe fir. L-am alături de mine pe părintele Cezar Axinte. Vă salut, domnule avocat. Vă salut. Felicitări și, cu adevărat, împliniți așa cuvântul părintelui Arsenie, care spunea: nu a zice, ci a mișca înseamnă a ajunge. Pe de o parte, însă, un ochi plânge și altul râde. Un ochi râde că, totuși, creștinii, iată, solidarizează în jurul unui proiect, și un ochi plânge pentru că, totuși, acest număr este foarte mic raportat la populația României, la populația adultă, la populația matură, cea care ar trebui să aibă un cuvânt de spus, o atitudine, o reacție, pentru că altfel scade temperatura corpului social, scade nepermis de mult până la situația de risc de hipotermie. Și când corpul social intră în hipotermie, atunci pare că totul este pierdut. Din păcate, sigur, acești 1000 de oameni sufletiși, cum a spus, din toată țara, reprezintă încă o forță de reacție sau, dacă vreți, un instrument de măsură a reacției populației. Poate nu este foarte eficient, însă totuși este o unitate de măsură. M-aș bucura dacă mi-ați răspunde la această întrebare foarte simplă. Ce credeți că s-ar putea face ca cei care gândesc la fel și care ar acționa la fel să solidarizeze sau să coaguleze în jurul unei persoane sau a unei idei? Nu știu, e o întrebare. Cum credeți că s-ar putea produce această minune ca, în sfârșit, românii să coaguleze pe o platformă, pe o idee? Din perspectivă istorică vorbind, cred că națiunea are clipele ei în care, exact ca un individ unic, cu o personalitate și conștiință unică, unitară, reacționează în momentele de pericol maxim. Probabil că acel ceas al pericolului maxim încă nu a sosit și de aceea asistăm încă la această letargie regretabilă a societății civile, a indivizilor, dar probabil că în timp, datorită și influenței duhovnicești a celor care se roagă pentru trezirea neamului acesta și care încă țin sus steagul libertății, din ce în ce mai mulți oameni vor fi sensibilizați și vor fi atrași către această preocupare de a ne păstra totuși neștirbite anumite drepturi civile, fără de care nu suntem decât niște sclavi cu acte biometrice ai unei societăți excesiv tehnologizate. Spun acest lucru pentru că găurile sunt foarte multe, suntem atacați din toate părțile, sunt proiecte nenumărate care lună de lună și, din păcate, an de an vin pentru a moderniza, în ghilimele, societatea românească, fără ca ele să aibă să aducă vreun ajutor semnificativ omului, cetățeanului de rând. Avem bilete de autobuz electronice, avem acces în școli pe bază de cartele biometrice, de amprente. Citeam astăzi în presă că într-un spital din Brazilia lucrătorii de acolo aveau acces cu amprenta degetului și că mulți își falsificau, își făceau un deget fals, ca astfel ca alți colegi să-i poată ponta la lucru. Iată că această tehnologie, în loc să fie în folosul omului, ea este, din păcate, împotriva lui și nu vizează decât un control din ce în ce mai acel. Din păcate, aceasta este marea îngrijorare, că societatea o ia într-o direcție greșită, o ia într-o direcție în care
individul nu mai constituie un lucru important, ci doar interesele colective, așa zisele interese colective. Dacă observați, sub pretextul acelor evenimente regretabile din 2001, toată România toate instituțiile publice au porți din acestea de verificare, exact ca pe aeroporturi, porți de scanare împotriva metalelor. Au costat miliarde. Nimeni nu s-a întrebat ce necesitate reală a existat pentru achiziționarea acestor porți. Ele au constituit doar o simplă măsură de a introduce în conștiința publicului această idee că este bine să fii controlat. Chiar dacă nu și-a dovedit utilitatea. În România n-a fost prins niciun terorist care să fi încercat să pătrundă în vreo primărie sau în vreun tribunal. Iarăși, asistăm acum la aceste chestiuni cu cărțile de identitate, pașapoartele biometrice, cardurile de sănătate cu chip, rețeta electronică. Mai nou se vorbește despre cardul de angajat. Deci dacă vei fi angajat la o firmă, este musai să-ți faci un card cu chip. Deci toate acestea sunt măsuri îngrijorătoare prin care societatea ultra-tehnologizată încearcă să controleze individul de la un nivel central. Este visul oricărui dictator să aibă la dispoziție un asemenea instrument prin care să poată să monitorizeze și eventual să controleze societatea. Bun, vă mulțumesc, domnule avocat. O ultimă întrebare. Cum vedeți această unitate între creștini și musulmani în astfel de probleme care îi privesc pe toți? Se spunea că atunci când casa îți arde, nu contează ce religie ai, pui mâna pe găleată și stingi focul. Și abia după aceea stai să te gândești cine te-a ajutat, că a fost creștin, că a fost musulman. Oamenii sunt oameni și cu toții suntem frați. Cred că în momentul de față ne cam arde casa și cred că asta ar fi ultima problemă pe care ar trebui să ne opunem, cea confesională, dacă suntem creștini sau musulmani. Bun, asta înseamnă că la următoarele proteste, la următoarele acțiuni de acest gen, vă veți baza atât pe fundațiile creștine cât și pe cele islamice. Categoric, întotdeauna a existat o deschidere din partea societății civile, cel puțin aici în București, față de asociațiile religioase islamice, care de altfel sunt foarte active. Le-am remarcat la târgurile de carte, le-am remarcat la acțiuni civice, deci felicitări și lor. Am observat că au și un post online, deci au început să miște destul de bine. Văd că sunteți la curent și aveți o legătură strânsă cu dumnealor. Bun, vă mulțumim pentru participare și vă așteptăm cu drag în celelalte emisiuni. Felicitări pentru acțiune. Da, la revedere, mulțumesc. Domnule Bari. Vreau să fac aici o precizare sau mă întorc în istoria islamului. Califul Omar, deci după moartea profetului a urmat califul Abu Bakr și după aceea califul Omar, conducătorul musulmanilor. Obișnuia ca noaptea să umble pe străzi, să se plimbe, să vadă care e situația oamenilor, populației, ce fac. Odată când trecea pe lângă o casă, a auzit un dialog între fată și mamă. Mama îi spunea: mai pune niște apă în laptele ăla ca să facem o cantitate mai mare, să câștigăm puțin mai mulți bani ca să ne întreținem mai ușor. Și fata spunea: nu mamă, nu pune. Dacă aude Omar, ce să spună? Și spune mama: de unde să știe Omar la ora asta că noi punem apă în lapte? Și atunci fata i-a replicat: dacă nu știe Omar, știe Creator, stăpânul lui Omar. Știe Dumnezeu că pui. Omar, când a auzit, a vrut să o pedepsească și automat și-a adus aminte că ceea ce face nu este islamic. Pentru că avea un verset în Coran care spune: la wala tejessesu. Nu vă spionați, să-i spune mai. Cu toate că era conducătorul, nu avea dreptul să spioneze casele oamenilor. S-a întors, primul lucru care l-a făcut, a doua zi l-a trimis pe unul dintre băieții lui ca să o ceară în căsătorie pe fata acelei doamne, acelei femei, mă rog, pe acea fată și s-a căsătorit. Ideea este în felul următor. Deci, din punct de vedere islamic, nu se permite sub niciun fel să căutăm păcatul cuiva, să căutăm greșeala cuiva. Și de aceea unul când a venit la profet și a spus: trimisa lui Allah acesta a prea curvit, a greșit, a păcătuit. Și a spus: nu era mai bine să-l acoperi și să-l sfătuiești? Să-l ascunzi, să nu-l aduci de față cu toți, ăsta a furat sau a cutare, nu știu ce. A spus: nu era mai bine să-l acoperi și să-l sfătuiești? Și de aceea, din punct de vedere islamic, ceea ce se întâmplă cu aceste acte și, bun, că în calitate de cetățean ei pur și simplu deci ne obligă. Este categoric interzis violarea spațiului privat, exact, intim, al sub orice formă, om. din punct de vedere islam, și avem multe exemple și versete în Curan și în tradiția profetului Hadith, până și în istoria islamului. Aceste lucruri sunt interzise.
Cunoașteți astfel de acțiuni similare în alte țări, astfel de proteste? În România deja ne-a călit realitatea. Am văzut cum atât musulmanii cât și creștinii au început să simtă presiunile unui guvern totalitar, a unui guvern din umbră, să-i spunem așa, care ne transformă ba în extremiști, ba în orice fel de marionete atunci când începem să punem întrebări și să ne pese de libertatea și de drepturile noastre elementare. Chiar acum, la ora actuală, nu mă amintesc să fie un astfel de exemplu un astfel de exemplu într-un stat, o țară majoritar este foarte musulmană. bine. Nu trebuie să avem exemple și în altă parte. Nu știu, nu mi-aduc aminte, dar ceea ce vreau să spun că, din păcate, așa cum am precizat și mai înainte, majoritatea oamenilor nu știu pericolul acestor lucruri, pentru că nu sunt informații. Mass media fiind în mâna lor, ne prezintă, știu eu, toate non-valorile și ascund anumite lucruri care, așa cum a spus și domnul avocat, tăcit într-un mod secret, trec prin toate, mă rog. Tot în acest sfârșit de săptămână va avea loc o acțiune împotriva avortului instituționalizat, legalizat. Părintele Cezar Axinte, sunteți direct implicat în cunoașterea și în mediatizarea, în organizarea. Bine, acum anul ăsta nu v-ați mai implicat în acțiunile pro-Vita, dar sunteți la curent cu ele. Ne aducem aminte împreună că încă de anul trecut cei de la Fundația Islamul Azi și-au arătat interesul și respectul față de aceste eforturi de sensibilizare a societății împotriva unei crime instituționalizate, vorbim despre avort. Da, am participat. Anul trecut am participat la marșul acesta și a fost într-adevăr un moment de conștientizare a populației. Pot să spun că a fost un succes dacă un marș din acesta se circumscrie unei asemenea expresii, că e un succes, un marș împotriva avortului. Dar în toată această lume sofisticată, totuși o reacție, fie ea cât de mică, este ca o luminiță, ca o speranță. Și anul trecut a fost o participare largă, au participat preoți, călugări, bărbați, femei, copii, creștini, musulmani și bătrâni și de tot felul de persoane de la care nu te-ai fi așteptat să primești sprijin, au venit pentru că în interior omul simte că este o mare nedreptate. Să ucizi un prunc este cea mai abjectă crimă din toate posibile, sigur dacă excludem deicidul, dar totuși aceasta mi se pare de neînțeles și de neconceput. Și atunci spuneați că implicarea mea oarecum s-a redus la nivel public, să zicem, sau instituțional, însă nu este zi în care să nu lucrăm ceva în sensul acesta, pentru că, cu adevărat, această contagiune, să-i spunem, care a cuprins neamul nostru, se întinde până la, iată cum spuneați, la vârste din ce în ce mai fragede, până la 14 ani am fost la școli generale unde asistăm cum fetițe, cum eleve de generală ajung să avorteze. Da. În urmă cu 20 de ani de zile ni se părea un lucru extraordinar. Nu, era un lucru, nu ni se părea pentru că nu putea fi conceput. Exact. Deci nu putea fi adus în discuție pentru că era de neconceput. Deci ceea ce acum 20 de ani era de neconceput, ca o tânără de 14 ani să rămână însărcinată, deci să aibă o viață sexuală și să rămână însărcinată și mai mult, să omoare pruncul, toate acestea, dacă acum 20 de ani erau de neconceput, astăzi par să fie lucruri banale. Iată, vedem efectele izolării religiei, bagatelizării importanței orelor de religie. Da, se încearcă pe toate căile ca omul să fie îndepărtat de Hristos, bineînțeles, și să fie legat mai mult de pământ decât de cer.
dar vocația omului este legată de cer mai mult decât de pământ. Asta fie măcar și dacă e să luăm în considerare că viața este o picătură în infinitul veșniciei. Și cu toate acestea, iată, societatea cumva, deși acest cuvânt nu cred că explică foarte multe, ce e aia societatea, e o noțiune abstractă. Dar decidenții societății, decidenții politici pot să facă, chiar prin mijloace de constrângere, pot să aducă obiceiuri proaste, obiceiuri necreștine unui popor eminamente creștin. Niște obiceiuri pe care le-am putea numi mai mult decât păgâne și barbare. Sunt niște obiceiuri care ne declasează din această poziție privilegiată de chip al lui Dumnezeu. Pentru că mai sunt doar 2 minute, domnule Bari, sunteți la fel de înverșunat împotriva acestor nenorociri care se petrec în sânul societății, avorturi? Da, desigur, islamul nu acceptă sub nicio formă avortul, am spus doar în excepții totale când este în pericol viața mamei. Mă rog, ceea ce este înspăimântător în România, dacă nu mă înșel, era o statistică, în ultimii 20 de ani avem un număr de 23 de milioane sau ceva de genul acesta de avorturi, deci cât populația României. Și aceste avorturi sunt avorturile, mai mult ca sigur, cele înregistrate, plus că mai avem pe lângă acestea care nu sunt înregistrate. Adică avorturi făcute prin casă, făcute prin clinici private care nu trec prin, mă rog, și de aceea este o statistică înspăimântătoare. Deci în 10-20 de ani să ai un număr cât populația României de avorturi. Una la mână. A doua la mână, educația care ar trebui să fie baza, din păcate este lăsată pe planul 2. Și de aici provin, și când mă refer la educație, mă refer la orice fel de educație. În principiu sau în principal este vorba de educație religioasă, pentru că de aici se ajunge în haosul acesta în care trăim, o viață materialistă, strict departe de Dumnezeu, nu interesează spiritualitatea, interesează numai ceea ce este material, ceea ce le aduce lor o plăcere lumească, mă rog, și de aici se ajunge la extrem. De aceea și din punct de vedere islamic, de exemplu, vedem și în comunitatea musulmană aici din România. Sunt foarte multe cazuri în sânul comunității musulmane în care oamenii ajung la avort din lux, că ei vor băiat, nu vor fată, sau vor fată, nu vor băiat. Deci a devenit, educația religioasă este zero. El nu știe că a devenit un criminal cu acte în regulă prin acest avort, mai ales că vorbim de o crimă neegală, să-i spunem așa, pentru că atunci când un om ucide pe alt om, îi dă posibilitatea ca acela să aibă o replică, pe când un copil, un embrion, când este ucis, nu are drept de replică. Vorbim aici și de o concepție greșită, de o concepție criminală. Nu este considerată crimă, nu este considerat crimă un avort provocat până în termenul de 4 luni, mi se pare. Da, sigur. Pe scurt, ultimul minut. Asta este, de fapt, o excepție de la regulă, care a devenit regulă generală. Pentru a modifica infracțiunea de avort, s-a introdus această excepție care a devenit regula generală și atunci nu mai există niciun fel de constrângere, niciun fel de sancțiune pentru mama care își omoară pruncul. Vă mulțumim, ne vedem împreună la aceste acțiuni, atât împotriva actelor biometrice, cât și împotriva avortului. Dragi telespectatori, sunt Codrus Burdujean, astăzi la Drumuri Spirituale. I-am avut alături de mine pe domnul Nerdin Bari, președintele Fundației Islamul Azi din Constanța, și pe părintele Cezar Axinte, consilier eparhial. Le mulțumesc invitațiilor, dragi telespectatori, vă doresc o seară plăcută în continuare. La revedere!